Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Începem prima parte cu tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna octombrie este pentru absolut toată lumea o lună foarte importantă. Este o lună de inițiere care face trecerea între vechea lume și o nouă lume. Și în această lună foarte importantă, Mercur își începe tranzitul prin Scorpion, iar pentru voi activează casa a 12-a. Această casă a 12-a este o casă izolată, o casă întunecată. Este acea zonă din viața noastră de care nu suntem conștienți, pentru că asta reprezintă inconștientul colectiv. Scorpionul este semnul care transmută și transformă, regenerează. Iar Mercur are legătură cu logica, cu toate procesele noastre cognitive, cu mentalitatea, gândirea, comunicarea. Așadar, sub acest tranzit, cu acest prilej, aveți oportunitatea de a identifica exact ce vă blochează, ce tipare aveți voi în subconștient care vă blochează să fiți bine și fericiți. Este un tranzit care ne ajută să identificăm ce nu funcționează pentru a putea elibera atașamente nesănătoase, tipare nesănătoase. Este un tranzit prin care putem scăpa de depresie sau de frici. Este un tranzit prin care ne putem vindeca. Mercur, fiind logica, întâlnește Scorpionul, regenerarea. Se regenerează în mine ceva, ajung la o concluzie logică, știu mai bine ce am de făcut. Pe de altă parte, poate însemna o relație amoroasă, în tăcere, în taină, care poate fi foarte pasională sau care vă poate da bătăi de cap. În consecință, dacă vă doriți să trăiți într-un carusel emoțional, o păstrați, dacă nu, atunci o aduceți în lumină. Tot în această lună avem o lună plină în Berbec, iar acest lucru se produce pe casa a 5-a. Casa iubirii, a copiilor, a copilului interior, a bucuriei vieții, a pasiunii, a creativității, dar și a riscului. Luna plină înseamnă concluzie. Evaluez ceva, pot modifica ce nu îmi servește, ce nu a funcționat, iar Berbecul este inițierea, a fi, începutul. Pot lăsa deoparte ce mă încurcă, ce mă doare cel mai tare pentru a o lua de la început. Mă pot maturiza, mă pot aprecia mai mult, pot să-mi cunosc valoarea, pot să știu cine sunt și ce vreau cu prilejul acestei luni pline. Energia mă ajută să identific unde nu îmi știu valoarea, ce fac greșit pentru a putea să o iau de la început, ca să pot resimți pe deplin bucuria vieții. Poate implica copiii care termină niște cursuri, acum merg la o competiție unde pot obține un premiu. Poate fi ceva ce implică o schimbare pe zona educației copiilor voștri, poate fi o remediere de situație, o împăcare sau poate fi o nouă etapă în relația pe care o aveți, așa cum am spus. Nu vreau să știm doar noi despre asta, ci trebuie să spunem întregii lumi despre relația noastră de iubire. Venus își începe tranzitul prin Balanță, pe zona casei a 11-a, care are legătură cu viitorul. Grupurile de prieteni, anturajul, faima, prestigiul, renumele, recompensele, idealurile înalte. Venus, în principal, are legătură cu relațiile și cu banii, iar Balanța, ca arhetip, reprezintă relațiile, negocierea, medierea conflictelor. O lună pentru frumos, o lună în care vă doriți ca lucrurile să funcționeze bine în viața voastră și vă puteți face niște planuri foarte solide, atât prin perspectiva relației pe care o aveți sau prin perspectiva bugetului, prin perspectiva planurilor pe care le aveți la nivel financiar. Venus aici este o energie magnetică care atrage un punct de echilibru. Fie în cercul de prieteni, să vă dați seama cine vă este alături și cine nu. Fie la nivel general, pentru viitorul vostru, aveți posibilitatea să ajustați din timp ce nu funcționează, să vă eliberați de acea piatră care vă ține pe loc, să vă dați seama unde vă sabotați de asemenea, unde nu aveți încredere în voi, unde sunteți pesimiști. Sau poate în sfârșit anunțați întreaga lume că vă oficializați relația despre care vorbeam anterior. Pluton, guvernatorul Scorpionului, își reia în sfârșit mersul direct prin arhetipul Vărsătorului pe zona casei a 3-a. Aici vorbim despre comunitate, vecini, familie extinsă, tot ceea ce implică drumurile pe distanțe scurte, tranzacțiile comerciale, cursurile care durează puțin, tot ceea ce implică mentalitatea.
Pluto este cel care transformă, regenerează tot ceea ce atinge, iar Vărsătorul, arhetipul care nivelează, egalează. Egalitate, umanitate, fraternitate. În consecință, reluarea mersului direct a planetei Pluto poate aduce echilibru. În ceea ce privește cursurile, poate acum puteți începe să studiați niște lucruri pentru că aveți nevoie de o diplomă sau în sfârșit vă puteți da anumite examene pentru a vă lua un atestat, o calificare. Poate fi vorba și despre faptul că acum aveți curaj să vorbiți despre niște lucruri cu oamenii, vecinii, în comunitatea voastră, familie extinsă, să atingeți acele subiecte tabu sau sensibile pe care anterior nu aveați curajul să le aduceți în lumină sau să le inițiați. Poate fi vorba și despre o schimbare, când vine vorba despre vecini, comunitate, dacă existau pe acolo conflicte, să se lămurească niște aspecte importante din viața voastră. Apoi avem un eveniment frumos, o lună nouă în balanță, tot pe casa 11-a, cu o încredere mai mare către viitor. Un prilej să vă restabiliți ordinea în viață, să vă restabiliți prioritatea în viață, să vă reconfigurați traseul. Uite alături de cine vreau să mă aflu. Dacă vreau să am succes, mă poziționez în preajma unor oameni de succes, care nu sunt depresivi, care nu sunt pesimiști, pentru că știți cum se spune, spunem lângă cine ești ca să-ți spun cine poți deveni. Este o ocazie foarte bună să vă ancorați, să vă prindeți într-un cerc, să oficializați ceva cu niște acte sau să faceți niște studii acum și certificarea din urma acestora vă schimbă viitorul. Vă oferă mai multe șanse, o perspectivă mai amplă la nivel financiar sau vă poziționează pe voi diferit într-un colectiv. Neptun, care este deja în retrogradare, face un pas înapoi în Pești pentru ultima dată, pentru mulți ani de acum înainte, reactivează casa a patra, iar pentru voi asta înseamnă casă, spațiu locativ, domiciliu, mama, tata, familia mea, rădăcinile, trecutul. În acest sens, Neptun vine cu o conotație foarte spirituală, el cu asta se ocupă, reprezintă oceanul, reprezintă spiritualitatea, întregul, dar și decepția și mirajul. Iar Peștii aduc în discuție empatia, sacrificiul, jertfa, ne amestecăm așa și nu prea știm cine suntem. În acest sens, uite că vă găsiți locul în această lume, locul în casa voastră sau se lămuresc niște situații care sigur că vin din trecut, care pot avea legătură cu familia voastră sau poate acum reevaluați conceptul de familie, vă doriți să vă întemeiați o familie a voastră, devin mai clare planurile pentru viitor, ne căsătorim, nu ne căsătorim, ce facem noi aici, pentru că viața noastră nu este o joacă. Pot fi așa discuții pe parcursul acestei luni, pentru că avem luna nouă în balanță și luna plină în berbec. Eu cu tine, eu și tu sau noi împreună. De asemenea, pentru că îl vom avea la început de lună pe Mercur în Scorpion în casa a 12-a, putem identifica acum ce obiceiuri nesănătoase, ce tipare toxice am preluat din familia noastră, ce frici, pentru a le putea îndepărta. Soarele intră și el în Scorpion pe casa a 12-a și spune curaj, nu-ți fie frică. Ăsta este adevărul, fie că îl accepti, fie că nu. Trebuie să schimbi anumite lucruri. Pot fi bani pe care îi primești din străinătate, poate fi o capacitate excelentă de a identifica ce nu funcționează, să găsești niște disfuncționalități în orice arie din viața ta, să identifici în tine tipare nesănătoase sau să te vindeci de depresie sau să te vindeci pur și simplu la nivel general. Poate fi o ieșire din izolare, o strălucire, o acceptare care ți aduce pace și liniște sufletească. Și nu în ultimul rând, Mercur, care reprezintă logica, gândirea, mentalitatea, intelectul, intră în Săgetător spre sfârșit de lună și activează casa întâi. Această casă are legătură cu identitatea proprie, cu tine, cum vezi lumea, cum te vede lumea pe tine, viața ta, ce-ți dorești, aspectul fizic, corpul fizic. Voi, ca arhetip, reprezentați perspectiva amplă, profesorul, concluzia finală, iar Mercur, în opoziție, guvernează Gemenii, logica, detaliile. Poți extrage, în urma acestei luni, o concluzie. În urma evenimentelor întâmplate pe parcursul acestei luni sau de-a lungul vieții tale, să tragi o concluzie, să se limpezească niște situații, să gândești logic, să fie o concluzie logică sau să înveți să extragi esențialul din toate întâmplările din viața ta.
Te poate face mai magnetic, poți fi mai ocupat, poți fi mai interesat sau mai interesant pe parcursul acestei luni. Mai interesat de informații sau mai interesant pentru alții. Poți tu să predai niște cursuri, poți tu să o înveți pe ceilalți, pentru că sub arhetipul săgetătorului, elevul devine profesor. Poate unii dintre voi doriți să vă schimbați cariera sau poate pentru unii dintre voi este nevoie de această energie care să vă împingă de la spate și să vă spună, hai că poți. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Casa a doua, casa a șasea, banii și rutina, norocul, coincidență fericită, o conjunctură favorabilă, întâlniri neașteptate, cadre, situații, un context extraordinar de bun prin care tu te poți afirma, poți ieși din anonimat. Este o lună în care ți se pot recunoaște niște merite, este o lună în care ți se poate întâmpla ceea ce îți dorești tu dintotdeauna. Noroc! Poate fi o creștere financiară, poate fi un nou loc de muncă, o colaborare, ți se poate schimba rutina, te poți însănătoși, poate fi în sfârșit un diagnostic, poate fi în sfârșit un leac, o soluție, un remediu la o problemă pe care o ai, cu care te confrunți. Poate fi un flirt, uite, sau de la stadiul de flirt la acela de relație stabilă. Aici avem copilul și numărul 13, care înseamnă arcana moartea, o situație care se transformă. Fie în legătură cu casa în care locuiești, devii mai matur, te apuci de niște lucruri pentru că în sfârșit îți permiți, fie este vorba despre un început. Ori poți avea un copil, ori auzi că cineva din familia ta extinsă are un copil, ori este vorba despre o energie care te invită să fii spontan, să te lași purtat de valul pe care ești acum sau să te urci pe acest val al schimbării pentru a-ți asigura viitorul. Este o nouă perspectivă, este și o lună în care să îndrăznești să faci niște lucruri noi. Iar aici avem un bici. Singurul blocaj în fața unei vieți fericite ești chiar tu. 11 înseamnă întuneric sau lumină. 11 înseamnă ai încredere în tine sau te autosabotezi. Pentru că cel mai mare dușman în acest caz, în acest context, poți fi tu. Tu și neîncrederea în tine însuți sau însăți. Poate fi o perioadă în care remediezi niște lucruri, mai faci o dată și de data aceasta reușești. Poate, spre exemplu, ai făcut școala de șofer și în sfârșit treci examenul, chiar dacă a trebuit să repeți niște cursuri. Poate fi vorba despre niște tensiuni care se rezolvă, despre niște tensiuni musculare sau poate fi vorba despre o însănătoșire. Sau poate ar trebui pur și simplu să reiei niște analize. Să îți schimbi un punct de vedere, să îți reșlefuiești perspectiva sau să îți reconfigurezi traseul. Dacă o ușă s-a închis, nu mai bate la aceeași ușă închisă. Vezi că se deschide alta. Ceva legat de viitor. Pe casa 11 aveți Venus în balanță, bani, relații, prosperitate, energie magnetică. Poate nu mai trebuie să stai în preajma unui grup de oameni, să schimbi cercul de prieteni, anturajul, poate te muți din zona în care locuiești și erai obișnuit acolo cu vecinii care îți deveniseră ca un fel de familie. Da, dar vezi că preluai foarte mult din energia lor și asta te încurca pe tine să gândești limpede în viitorul tău. Poate fi și asta. 3 de cupe, asul de monede, înalta preoteasă, împărăteasa și 10 de monede. Pentru unii dintre voi bat clopotele la biserică, puteți fi ceruți în căsătorie. Pentru alții dintre voi se echilibrează ceva la nivel financiar, iar pentru alții dintre voi este o convingere, aflați ceva, un rezultat pentru care ați stat cu sufletul la gură, se lămurește o situație, se schimbă ceva. Se schimbă mai ales în măsura în care ați fost foarte stresați în ultima perioadă, ceva ce nu știați, se clarifică. Aflați ceva anume, începeți niște colaborări. Știți cum se spune omul potrivit la locul potrivit? Așa este această lună pentru voi, dar trebuie activată în urma propriei voastre voințe și decizii. Voi sunteți cei care vă șlefuiți viitorul. Poate fi pentru unii dintre voi, dintr-o joacă, o șansă de creștere, un loc de muncă, o colaborare.
Pe zona de relații pare să fie o lună bună, o lună în care în sfârșit știi pe ce te bazezi. Poate fi pentru alții dintre voi în sfârșit, după îndelungi tratamente, conceperea unui copil în cazul în care existau provocări în acest sens. Sau poate fi nașterea unui copil, o surpriză, ceva neașteptat, o binecuvântare pentru care toată familia se bucură acum. Poate fi vorba despre ajutor în casă, în cazul în care sunteți părinți acum, proaspeți părinți. Să nu vă temeți pentru că lucrurile se pot rezolva. Poate fi revenirea la locul de muncă în urma unei perioade de maternitate, concediu maternal, și lucrurile vor fi bine și veți găsi soluții să vă descurcați. De asemenea, mai poate fi vorba despre faptul că în sfârșit vă găsiți un partener de viață, dacă sunteți singuri sau dacă ați fost foarte mult timp singuri. Este o lună extrem de bună la nivel energetic, însă lucrurile pot rămâne ca și până acum, dacă voi nu vă aliniați la acest potențial. O ieșire din zona de confort, asta înseamnă 3 de cupe, asul de monede și înalta preoteasă. Ies din zona de confort și o iau de la început, chiar dacă asta înseamnă timp, efort și poate bani, pentru că asta mi-aduce mie stabilitate și financiar, și emoțional, și mental, pe termen lung. Pe zona de sănătate este o perioadă în care identificați ceva sau rezolvați ceva. Vă simțiți bine, vă simțiți mai bine. Pot fi mici intervenții pe zona oftalmologică sau poate fi ceva legat de stomatologie pe parcursul acestei luni. Soarele, nașterea unui copil, un nou proiect, un nou loc de muncă, ceva nou începe, faceți ceva și ce începeți voi acum este un proiect mare, ceva amplu în viața voastră. Poate fi vorba și despre convingerea că cineva vă iubește și că vrea să vă stea alături. Aveți și tranzite prin casa a 5-a, aveți luna plină din Berbec pe casa a 5-a, ceva se încheie și în sfârșit începem un lucru nou. Uite, trec peste o supărare, trec peste niște impedimente, în sfârșit mă bucur. Sau poate fi vorba despre o concluzie. Nu-mi mai place acest loc de muncă, nu mai simt bucurie aici, îmi caut altceva și vă și găsiți imediat. Și asta se poate întâmpla. Sau remedierea unei situații conflictuale pe care o aveați în relația cu copiii sau copiii voștri se simt mai bine și revin la nivel medical și acest lucru se poate, există o îmbunătățire acolo. Este o mare diferență între ceea ce îți dorești și ceea ce poți face. Ăsta este un mesaj pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi ai încredere, este mesajul, pentru că ceea ce îți dorești poate fi al tău. Trebuie doar să găsești în tine forța și curajul să treci peste acele etape, acele momente din viața ta în care lucrurile nu ți-au ieșit. Să nu lași o supărare anterioară să te definească pentru totdeauna. De asemenea, este vorba despre o situație anterioară în ceea ce privește familia, structura acesteia, casa în care locuiești sau ceva legat de casă, niște datorii, niște taxe, niște impozite, un credit, ceva. Informații care v-au tulburat anterior, v-au creat o nesiguranță, acum se pot lămuri. Găsește o cale, ceva este aici pe o pantă bună, pe o direcție bună, în creștere. Este o lună de creștere pentru voi. Stelele, numărul 5, uite, pe zona casei a 5-a, copilul interior, tu crești, te maturizezi, ai mai multă încredere, ești văzut, ești atrăgător, poți întâlni pe cineva, poți duce o relație la alt nivel, poți avea un copil, relația cu ai tăi copii se poate îmbunătăți, viața copiilor tăi se poate îmbunătăți, ei pot scăpa de niște afecțiuni, de un stres, de niște probleme, se rezolvă niște lucruri în acest sens. Poți manifesta tot ceea ce îți dorești. O dorință poate deveni realitate. Tema dorinței este dublată. Și o sabie. Fă schimbarea. O schimbare. O schimbare în ceea ce privește afacerea, dacă ai o afacere, o schimbare care poate apărea din zona prietenilor cei mai buni, ori te ajută cineva foarte drag să faci o schimbare, ori este vorba despre o schimbare care implică relația. Pentru unii dintre voi poate fi divorț cu copii minori, însă vă veți descurca și în acest sens, iar pentru alții dintre voi poate fi o trecere la alt nivel, de la iubiți, care se văd din când în când, la căsătorie și acest lucru
este prezent aici în acest potențial. Sabia adevărului, un contract, o colaborare, un nou loc de muncă sau un act adițional. Încredere foarte multă în tine, autonomie, independență, uite să-i mentorezi pe ceilalți, poate fi un curs, poate fi ceva legat de antreprenoriat, o revenire în acest sens, poate fi oportunitatea acum foarte bună sau să se creeze o ocazie prin care să studiezi ceva ce poți și tu la rândul tău să dai mai departe pentru că ești perfect capabil. Te regenerezi în sensul în care îți recapeți entuziasmul, bucuria și încrederea în tine însuți sau însăți. Poate fi și o lună foarte bună în care sunteți mai conectați cu oamenii, vorbiți mai mult, vă faceți planuri, comunicați mai mult și asta vă creează o stare de bine. Să vedem ce ne spun și talismanele. O lună în care poți să descoperi un talent, uite, o lună în care te poți bucura de viață, o lună în care poți merge la petreceri sau ieși în oraș, mergi la un film, ceva activitate socială care îți face foarte mult bine. Karma, scapi de un stres, de ceva ce a fost extrem de stresant, ori pe parte financiară, ori pe parte legală, se poate rezolva ceva legal vorbind. Ori este ceva ce implică străinătatea, poate scapi de niște deplasări. Zâmbetul este același în toate limbile. Orice ar fi, orice s-ar întâmpla, tu te descurci. Uite, o veste bună sau ceva ce se întâmplă bine pe zona relației. Este o creștere. Devii mai înțelept sau tratezi niște lucruri cu mai mare lejeritate. O încheiere care sigur că aduce de la sine și un început mai bun. O călătorie, posibilitatea să vezi, să te revezi cu cineva, să mergi la un curs, la un studiu, la ceva aprofundat, la un eveniment, la o convenție, ceva ce-ți place, ceva ce-ți dă sens. Pentru alții dintre voi este o lună în care se oficializează ceva în relația voastră, ori înțelegeți că cineva vă iubește, cineva nu vă mai respinge, se calmează apele, ori cineva vă declară dragostea, ori uite, se naște un copil sau începe ceva. Sau ai voștri copii, poate, au copii și voi deveniți bunici. Nu te da bătut. Sau faptul că nu te-ai dat bătut până acum îți aduce în această lună rodul muncii tale. Pentru alții dintre voi, chiar dacă este o provocare, chiar dacă poate vremurile acestea nu sunt neapărat favorabile pentru noi toți, să avem încredere pentru că avem prieteni alături. Pe de altă parte, atenție la animalele de companie. Poate unii dintre voi aveți în acest sens ceva de făcut. Avem aici arhetipul fecioarei pe de-o parte, care poate însemna medicină veterinară, farmacie veterinară, pet shop, ceva de genul acesta, sau poate fi vorba despre faptul că cineva îți este loial. Sau oriunde te duce tu, uite, în Uniunea Europeană, poți fi bine, să nu te blochezi în propriile tale limite, să nu-ți pui singur bariere, pietre în drum. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o relocare. A venit vremea să tragi linie, să faci bilanțul, să împachetezi totul și să te relochezi. Unde asta vei ști doar tu ce ți se potrivește. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre voi. Eu, acum, pot fi alfa, pot face ceva. Poate unii dintre voi puteți fi antreprenori și afacerea voastră dintr-o dată are un boom, ia amploare. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!